Hei, salut! Astăzi o să facem un unboxing la aparatul de ras și barberit Philips seria 5000. Am mai avut ceva asemănător, cred că era seria 3000 dinainte sau se chema T3030, ceva de genul. Oricum, semăna super bine cu asta și am fost foarte mulțumit, în sensul că am avut oarecum tot așa la vreo un an jumate, aproximativ plus minus, trebuia să-mi iau altul pentru că se stricau capurile acestea de barberit, de ras. Dar, în general, nu am avut probleme cu aparatul să se strice sau chestii de astea și e important. Și era fain pentru că bărberea foarte bine și tundea și părul de pe corp, adică puteai să te epilezi complet. Deci, na, eram super, super încântat de genul acesta de aparate de la Philips. Și acum am luat modelul actual, seria 5000, și am să vi-l arăt și vouă. Am rupt aici sigiliul, dar încă n-am apucat să-l scot din cutie și sunt curios dacă e ceva diferit. Hai să-l deschidem și să vedem. Apropo, uite, așa arată cutia din față. Din spate, nu știu, nu se vede mare lucru. Așa. Și da, e fain că poți să speli sub jet de apă. Uite, văd că are două cutiuțe înăuntru. Să le desfacem pe rând, să vedem ce avem în fiecare. Aici avem, e ceva un cablu. Probabil e cablu. A, nu, uite, e și aparatul. Ok, e aproximativ la fel cu celălalt. Să vedem. Are un material fain. Aici e ușor cauciucat. Cred că se... Na, adică, nu simțiți, dar asta e cauciucat, ceea ce e super fain. Are un grip plăcut. Și asta are o textură. Mânerul are o textură faină. Deci nu ți alunecă din mână. Și e super fain pentru că am să încerc să fug eu din focus. Are capetele acestea care tund, practic, și acest cap rade. Deci, în prima fază, tunzi barba cu, nu știu cum să zic, lamele astea, nu știu dacă se pot numi lame, dar cu astea tunzi prima dată și după aia capul acesta ia foarte, foarte aproape de piele, adică rade, pur și simplu rade. Și poți să dai în ambele părți, adică poți să razi așa sau poți să iei și invers. E super practic. Și apropo, nu zgârie deloc, ceea ce, din nou, a fost super bucuros pentru sub braț sau na. Zone mai sensibile, nu zgârie, nu taie, deci e fain. Hai să vedem cum pornește. Nu pornește, nu are baterie, face bec acela LED-uri. Ok, deci la prima impresie e foarte fain. Să vedem ce mai avem aici. Avem un încărcător care e super scurt. Și mai avem un manual de instrucțiuni. O să mă uit. Da, nu știu, pare super scurt. Hai să-l desfacem. Hai să vedem cât e de lung, de fapt. Și sunt curios ce avem în cealaltă cutie. Pentru că aparatul fiind aici. Ok, da, e scurt. Are, nu știu, să zicem, un metru, ceva de genul. Știu că celălalt cablu era momentul, că avea cel puțin un metru jumate. O să mă uit pe el și dacă se potrivește să folosesc celălalt prăjitor, ar fi genial, pentru că ajunge din priză. Ok. Ca durată de funcționare, dacă vă întrebați, pe el scrie ceva de genul... Unde scria? Vreo 2 ore sau ceva aproximativ de 2 ore, 60 de minute. Zice 60 de minute. Dar pot să vă spun din experiență că poți să te faci de cap până în picioare și nu se termină bateria. Deci ține destul de mult. Hai să vedem ce mai avem aici. Deci asta e cealaltă cutie. Oh, avem adaptoare. Deci probabil poți să te și tunzi cu el dacă vrei. Uite, avem 3 capete. 1, 2, 3. Probabil sunt 3 mărimi diferite. Pe unul scrie 5. Hai că vă și spun ce scrie pe fiecare. Pe altul scrie 7. Și pe ultimul, pe cel de-al treilea, scrie 3. Deci avem 3, 5 și 7. Presupun că sunt milimetri.
nu sunt sigur, dar uite, așa facem, luăm un cap, se pune peste aparat și acum, teoretic, ar trebui să tundă la 3 mm, bănuiesc. Nu știu, nu mă tund cu el, deci. Nu știu ce să vă zic, hai să continuăm. Avem ceva aici în cutie. Seria aceasta, 5000-ul, are ce aici? Are un card și manual de instrucție. Avem aici un adaptor. Asta, eu nu e ceva ce folosesc, dar cu curiositate. Adică, probabil, sunt persoane care au nevoie de chestia asta și poate le ajuta. Uite, avem aici un adaptor care... uite, era așa. Okay. Era să-l rup acum. Uite, arată așa. Are un buton aici, am observat, pentru click. Are diferite... da. Deci apeși un buton și are diferite trepte unde poți să-l poziționezi după cum vrei. Și ce face adaptorul acesta, practic... ok. Deci uite, poți să iei aparatul de tuns, de ras, să-l poziționezi aici, la locul lui. Și dacă te ajută chestia asta, poți să te razi pe spate. Super tare. Mie mi se pare o idee foarte bună. Spre exemplu, eu nu am păr pe spate, dar cu siguranță sunt unele persoane care ar putea avea nevoie de chestia asta să poată să tundă părul de pe spate. Deci, da, super tare. Bravo, Felix, pentru ingeniozitate. Ok, fine. Hai să le scoatem de aici. Cam asta e review. Ce pot să vă mai arăt acum? Nu știu, am să vă mai arăt odată aparatul. Deci acesta este, cum ziceam, nu are baterie. Trebuie să-l pun la încărcat. Am vreo priză pe aici, prin zona. Hai să vedem dacă am o priză prin zona. Da, din păcate... hai că reușesc. Ok. Uite, când încarcă arată un LED verde care se pare că pulsează și nu o să poți folosi aparatul când el a încărcat. Deci trebuie să-l lași să se încarce. Probabil câteva ore, din ce am experimentat cu celelalte modele, a trebuit să las câteva ore bune să se încarce complet, adică până să nu mai pulseze becul și na, după aia puteai să folosești destul de mult. Cum ziceam, pe el scrie 60 de minute, celelalte funcționau mult mai mult. Nu știu dacă varianta asta o să țină mai puțin bateria, dar rămâne de văzut. Deci puteți să-mi scrieți în comentarii acolo dacă sunteți curioși să vedeți cât ține în mod real bateria după ce apuc să-l folosesc, să mă barbăresc și am să rad și blana de pe mâini. Am să pot să vă spun, bazat pe experiența avută cu el, cum funcționează și puteți să mă întrebați dacă vi le recomand și vouă. Ok? Deci, încă o dată, asta e Philips modelul 5000. Nu știu dacă e o diferență foarte mare între 5000 și 3000. Presupun că e doar mânerul acesta. Puteți să mai cotați pe net alte review-uri să vedeți. Ok, atât pentru acest video. Nu uitați să vedeți pe canal pentru că am mai făcut review-uri și la alte lucruri pe care le folosesc și îmi place să vă arăt și vouă și să vă zic din experiența mea dacă îmi place ceva sau nu îmi place. De exemplu, expresorul de cafea. Cred că am făcut un video și cu aspiratorul, cu ceva unelte pe care le-am folosit pentru grădinărit, un flex, un trimmer electric pentru tăiat iarbă și așa mai departe. Dar vă las să-l căptați la mine pe canal și să vedeți mai multe. Vă salut, pa, pa!